Chiar dacă Smartul nostru pare că a transpirat, nu, pur și simplu ne-am refugiat de ploaie într-o parcare, dar putem să continuăm. Să vorbim puțin despre designul exterior. În față puteți vedea că mașina este dotată cu faruri LED, ce îi dau un aspect oarecum agresiv, dar e destul de amuzant pentru că e o mașină mică și drăguță, amestecată cu un mic aspect agresiv. Arată ca un mops mic și nervos. În schimb, să privim puțin mașina din lateral, pentru că aici e ceva interesant. După cum puteți vedea, pare că designerii au făcut linia parbrizului, apoi puțin linia botului, dar de acolo pe undeva cred că a fost pauza de masă și pur și simplu au tras o linie și au lăsat mașina așa. Oricum, mașina arată... partea spate a mașinii. Și aici, după cum puteți vedea, stopurile folosesc tehnologie LED și dacă veniți un pic mai aproape, prin aceste branchii pe aici, puteți vedea ceva metalic. Pare cam ciudat, nu? Vă spun eu ce este. Motorul. Dar până la motor, haideți să vă arăt portbagajul. Haionul se deschide în două părți. Luneta se deschide singură pentru a putea băga ceva repede în portbagaj și partea spate are aici o manetă, platformă, plată de încărcare. Ce mai? E o dubiță în toată regula. Aici există un mic spațiu de stocare, dar nu neapărat pentru chestii metalice, pentru că e un plastic cam nasol și se zdrăgăne orice puneți acolo. Iar această bucată, să nu vă speriați, urmează să fac ceva, ține 100 de kilograme max. Cum spuneam, în spate este motorul. Motorul este sub acest covoraș. Nu prea pot să vi-l arăt pentru că e bine pus aici, sub această tăbliță. În schimb, un lucru un pic îngrijorător pe care l-am observat, această tablă frige foarte tare. După cum puteți vedea, covorașul are o izolație care nu lasă căldura să radieze prin el. În schimb, să zicem că după ceva timp o să schimbați acest covoraș, care poate se murdărește. Dacă nu luați ceva tot de la Smart cu aceeași izolație, acea căldură cu siguranță va trece. Poate că în timp acest covoraș se va uza. Cine știe, poate că. Asta doar timpul va spune. Deocamdată e o mașină distractivă. Hai să o și conducem. Dar până să o conducem, probabil vă gândiți, ok, dacă motorul e în spate, înseamnă că în față e un dita mai spațiu de stocare, nu-i așa? Haideți să vedem ce este și în față. Poate că mașina asta seamănă cu un Porsche mai mult decât credem, nu? Poate că în față este un portbagaj dacă au pus motorul în spate. Haideți să elucidăm misterul. Sunt aici două clame care se trag. Hai să vedem ce e aici. 3, 2 și... Nu e un spațiu de stocare. Lichid pentru parbriz, bateria, cred că aerul condiționat. Da, poate că ar fi putut și să le organizeze mai bine și să ne facă și aici un spațiu de stocare. Dar nu. Ne mulțumim cu ce este. Acum chiar că o conducem. Hai să mergem. O alegere de design, mai mult vizuală decât funcțională, o reprezintă această mică branchie de aici, care aș fi crezut inițial că are chiar un scop practic, dar aerul nu merge nicăieri. Aici e plastic care nu duce nicăieri. Ținuta de drum a noului Smart este foarte interesantă pentru că ai impresia că poți întoarce un loc oriunde. Mutând motorul în spate,
roțile directoare, adică roțile din față, se pot întoarce la un unghi mult mai abrupt. Așa că ai impresia că poți face orice. Spre exemplu, simți că poți întoarce în loc. Materialele folosite la interiorul noului Smart sunt foarte interesante. Aceste plasticuri de aici nu par a fi de proastă calitate, sunt un pic cauciucate și chiar plăcute la atins, iar bordul în două culori arată foarte bine. Acest material textil pare că dă o trăinicie în plus acestei mașini. Cu siguranță noul Smart are unul dintre cele mai funky și cool interioare de ultimul timp. Elementele de design un pic retro, cum ar fi controlul climatizării de aici, se îmbină mult mai bine decât am crede cu elementele mult mai moderne, cum ar fi sistemul de infotainment de deasupra, care este cel de pe ultimele Renault-uri din ultimele 2 ani, doar că cu o grafică un pic diferită. La fel, cei mai chițibușari vor recunoaște și acest schimbător de viteze, care, da, seamănă cu cel de pe Logan, nu? Vitezometrul este destul de mare și foarte ușor de văzut, iar computerul de bord pune la îndemâna utilizatorului informații destul de clare și ușor de citit. Spre exemplu, ia uitați, diferite consum, kilometraj, temperatură, consumul instant, scorul eco. Turometrul este pus în stânga sus, e acest ceas de aici, care se poate regla foarte ușor, dar nu e foarte practic în mers, pentru că trebuie să ții ochii de la drum ca să te uiți în stânga pe acel turometru.